Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint un model foarte interesant. Este un model foarte nou. Este vorba de Leica Ecovip L3019. Este pe noul Fiat Ducato 10 cu noua cutie automată de 8 trepte. Este un diesel de 2,2 cm. Are o lungime de 7 metri, o lățime de 2,32 m și o înălțime de aproape 3 metri. Prețul acestei autorulote este de 79.000 de euro fără TVA. Cei interesați pot apela la firma Dimbo din Bulgaria și pot achiziționa această autorulotă chiar fără TVA. Ca noutate, tehnologia Full LED. Haideți să intrăm înăuntru, să vedem și să vă arăt ce are nou acest model. La interior vedem un layout foarte aerisit, un spațiu foarte mare aici în zona de living. Ca noutăți, avem aici, cum am spus, cutia automată de la Fiat Ducato, este modelul 10, Fiat 10, cutia automată care este cu 8 trepte. O noutate la acest model, Fiat a introdus aici, de exemplu, poți să-ți pui telefonul și are încărcător wireless. E o chestie foarte interesantă pentru că știm tot timpul trebuie să mai conectăm telefonul, să-l încărcăm. Atunci Fiat a zis, ok, hai să facem un încărcător wireless, punem telefonul aici și îl încărcăm. Este o noutate interesantă la noul model de Fiat. Ne uităm deasupra, avem niște spații de depozitare foarte interesante. N-am mai văzut așa model de ușă. Deci are pe jumătate acolo, are pârghia de răsucire. Aici câteva spații deasupra zonei cabinei șoferului. Are un sky view frumos, prevăzut cu rulou de intimitate și cu plasă anti-insecte. Luminile LED sunt prezente peste tot. În zona de living avem aici această banchetă în formă de L și dacă dăm această floare la o parte, aici avem masa care, în momentul în care o desfacem, se face o masă foarte mare. Am uitat să vă spun că este o autorulotă pentru 4 persoane, este cu 4 locuri în centură și 4 locuri de dormit. Ce mai are interesant acest nou model este această tapiserie care nu mai este clasic cum vedem la mai toate autorulotele. Aici se prinde, practic are cu magnet, deci îl putem pune această pernă, pur și simplu se pliază foarte ușor, pentru că avem un magnet aici și o bucată de metal în partea asta. Foarte interesant, la acest model au pus, cei de la Leica au pus USB-uri pentru că toată lumea vrea să-și încarce diverse telefoane sau accesorii, cameră de filmat, eu știu, foarte multe obiecte se încarcă la USB și atunci este dotat cu foarte multe porturi USB. Scaunele șofer și pasager pivotante, asta nu e nimic nou. Ne uităm aici, sunt la intrare 2 cuiere pentru a agăța diferite haine, o oglindă. Materialele îmi plac foarte mult la cei de la Leica, evident că este un brand italian care face calitate. Aici deasupra livingului este patul care se poate coborî acționând butonul electric. Avem un pat foarte mare aici, cu lumini LED acolo pentru citit, pentru seară. Fereastra panoramică pentru a admira peisajul, cu ruloul de intimitate și cu plasa anti-insecte.
Mergem mai departe în zona bucătăriei. Există două chiuvete. Ia stai să vedem, că asta n-am văzut. Da, sunt două chiuvete. Una e foarte interesantă treaba asta cu două chiuvete. Și după cum vedem este destul de adâncă, adică este peste o palmă adâncime. Da, cred că e prima oară când văd un camper care are două chiuvete. Aici avem aragazul cu 3 ochiuri. Niște mânere foarte interesante la sertare. Acest mâner pur și simplu apăsând o singură dată. Și în momentul în care sertarul se închide foarte ușor. Sertare, cum am zis, pentru depozitarea diverselor obiecte la bucătărie. Aici putem pune, nu știu, chestii care le folosim mai rar. Aici are un joli foarte frumos, foarte interesant, cu două spații. Și îmi place treaba asta, liniile astea curbe care îți oferă o atmosferă foarte plăcută. Nu sunt linii drepte care să ne taie, să ne lovim, să ne zgâriem. Toate liniile sunt curbe pe aici. Aici au pus acest material care se poate spăla foarte ușor în momentul în care gătim și eventual sare puțină grăsime pe acest material, se poate spăla foarte ușor. Deasupra zonei de bucătărie avem un dulap foarte mare, foarte generos, cu două spații. Și aici, de exemplu, este un spațiu unde se pot pune haine sau alte chestii. Avem un frigider Tedford mare. Este dotat și cu congelator, după cum vedem. Este un frigider pe compresor. Hai să vedem în partea stângă. Este zona de baie. Foarte interesant. În momentul în care am deschis ușa de la baie, deja am separat dormitorul de restul autorulotei. Și aici mai avem avem bările astea 3 pe care putem pune prosoapele, de exemplu. De duș, ce să mai spun? Ia uitați aici ce duș mare. Toaleta Tedford rotativă. Aici este geamul de aerisire la baie cu rulou de intimitate și plasă anti-insecte. Câteva rafturi cu oglinzi, dotată cu oglinzi. Foarte multe spații, se pot pune foarte multe obiecte pe care le folosim la baie. Avem și o oglindă foarte mare aici. Sub chiuvetă mai avem iarăși un alt sertar. Dar hai să vedem ce se întâmplă cu dușul ăsta. Aha, ia fi atent aici. Apăsăm acel buton și dintr-o dată am făcut cabina de duș. Separăm cabina de duș față de zona de toaletă. Toaleta rămâne acolo și vine dușul. Se face cabina de duș care este foarte mare. Adică aici chiar poți să încapi lejer, inclusiv persoanele mai voluminoase pot încăpea foarte bine în această cabină. Deasupra este trapă de aerisire cu rulou de intimitate și plasă de anti-insecte. Da.
E foarte interesant acest model de baie. Repet, mi se pare o baie foarte mare și în momentul în care împingem acest perete, el se asigură acolo foarte bine și nu se mai mișcă pe timpul mersului, pe timpul deplasării autorulotei. Repet, este o baie foarte mare, cred că are în jur de 1,5 m. N-am măsurat, dar așa pare. Și foarte interesant și ușa asta, pe care poți pune diverse lucruri. Mergem mai departe către zona dormitorului. Avem 2 paturi longitudinale, spațiu suficient. Ce-mi place la modelele astea, așa am avut și eu la Cartago, aici în momentul în care stăteam în pat am fereastra și, de exemplu, dacă sunt la mare dimineața, fără să mă dau jos din pat, doar deschid ruloul de intimitate și admir peisajul. Aici sunt treptele de acces. Trepte de acces care, dacă ridicăm acest capac, devine practic zonă de depozitare. Aici mai este încă o treaptă ca să putem accesa paturile foarte ușor. La fel și această treaptă este spații de depozitare. Aici au pus treaba asta ca să blocheze mișcarea acestei trepte involuntar și atunci, în momentul în care ne deplasăm, îl închidem acolo, stă în siguranță, sau dacă vrem să avem acces la zona de depozitare a hainelor de sub paturi, trebuie să băgăm acea treaptă. După cum vedem, aici există bară pentru umerașe. Foarte interesant acest spațiu de depozitare pentru haine. În momentul în care închidem ușa, se închide și lumina. Sau dacă deschidem, evident se deschide și lumina. E o chestie simplă. În partea opusă, sub celălalt pat, avem un alt joli foarte interesant, unde putem depozita haine cu 3 spații. Încă un sertar cu 2 spații de depozitare. Foarte bine gândit și foarte frumos aranjat acest model de camper. Aici deasupra livingului avem 1, 2, 3, 4, 5 spații mari, 5 dulapuri mari de depozitare a hainelor. Loc suficient pentru 4 persoane care pot călători cu acest camper. Lumină de noapte pentru citit, dotată și ea la rândul ei cu prize USB, sunt acolo. Da, e un camper foarte interesant. La ușă există un coș pentru gunoi, un mic sertar unde putem pune diferite obiecte mici. Geamul este dotat cu rulou de intimitate. Ușa cu prindere în 2 puncte, sus-jos. Aici este caseta de toaletă. Priza pentru conectare la 230. Aici, în zona de garaj, avem un garaj foarte mare și care se deschide, după cum vedem, pe partea finală, hidraulic. Adică eu l-am deschis până undeva pe aici și după care el se deschide în continuare foarte, foarte ușor. Spațiu mare de depozitare unde putem pune inclusiv biciclete, că e destul de înalt, după cum vedem, are o înălțime foarte mare. Aici este accesul în partea opusă. Aici este butonul pentru lumina din interiorul calei.
Încă un spațiu unde poți pune lucruri lucruri de care nu ai nevoie tot timpul și care nu necesită să fie la îndemână. Îți poți aranja foarte ușor, o familie poate să călătorească foarte bine cu acest camper. Aici este bușonul de alimentare cu apă. Zona pentru 2 butelii. Truma hot funcționează, o auziți? Mai sunt niște spații de depozitare. După cum vedem, aici putem băga inclusiv schiurile. Ajungem partea cealaltă. Panoul de siguranțe. Văd că au aici și o lumină. Poți să aprinzi lumina și să vezi când ai treabă, de exemplu, dacă ți se întâmplă să ai nevoie să schimbi o siguranță. Au un DC booster aici. Da. Un camper foarte interesant din punctul meu de vedere. Un camper foarte plăcut. Italienii sunt recunoscuți pentru design plăcut la campere. Dacă vreți să achiziționați această autorulotă semi-integrată, puteți să-i apelați pe cei de la dimbo.bg și puteți achiziționa această autorulotă fără TVA. Repet, prețul este afișat aici, îl vedeți, este 79.000 de euro fără TVA. Mulțumesc pentru vizualizare și ne vedem la următoarele videouri.